Salutare toată lumea, bine ați venit la o nouă serie pe canal, se numește Dani Construiește și lumea asta să fie pe creativ. Da, uitați cât eu am. Mamă. Da, ștergem asta, mă scuzați puțin că le șterg acum, dar m-am jucat și multiplayer master și... Da, ștergem asta și dacă o să strângem un like la această... Dacă o să strângem un like la această... Cum să zic eu... La această serie... O să facem și următorul episod. O să facem și Dani zboară. Deci hai să vă zic. Dani... C. Ok. Sezonul 1. Nu, domnule, am pus P. Da, și abia am venit și eu de la școală, frate. Și dacă nu v-ați abonat încă, abonați-vă. Eu v-aș și să dați un like. Sau cât mai multe like-uri, dacă vreți. Ca să fac următorul episod de aventurile de Dani Construiește. Da. Am pus Dani zboară pentru că atunci am creat eu o mapă să zic eu că zbor. Ok. Gata. Da. Avem puțin lag. Și normal că nu o să stăm aici. Până să încarcă mapa. Vreau să mă duc într-un loc de pădure. Oh my god, ce lag avem. Mă scuzați de lag, dar abia s-a încărcat mapa. Și o să mă duc spre aici. Ca să găsesc o pădure. Pentru că vreau să ninge un nume. Că o să facem și casă de Crăciun. Astăzi o să țin episodul ăsta 10 minute. Pentru că așa vreau eu. Și da. Oh my god. Stați puțin. Și hai să vă zic ceva. Astăzi mai apare o nouă serie pe canal de pariuri. Deci pariuri pe CSGO. Da, cum se numește așa. Și vedem la ce câștigăm ca să, dacă avem noroc să câștigăm cel mai scump cuțit de $1000. Cea mai scumpă pușcă de $700. Nu contează. Și că fac pe Android. Dar decât cred că o să mă gândesc să fac și pe calculator. Să filmez. N-am aplicații din aia. Oh my god, ce lag. Da, se încarcă mapa. N-am aplicații din aia care filmează ecranul lui calculator, dar o să filmez cu telefonul. Lag, fratele meu, nu lag. Nu vreau lag. Da. Și găsim o pădure, măcar puțin să fie din pădurea aia. Da. Oh my god. După episodul ăsta o să mai apare pariurile și mai un episod de aventurile Danios. Doamne, Dani. Numele o să fie schimbat din fotbal și game pentru că atunci m-am gândit să-mi schimb și na. O să fie schimbat, oh my god, lag. O să fie schimbat în Dani Gaming. Știu că am scris greșit Gaming. Da. Mă scuzați că am greșit. Oh my God, mamă, God. Haideți. Oh my god, ce pădure. LOL, n-am văzut niciodată pădure așa cu copaci. Fain. Junglă. Și o să facem și... Oh my god. Sunt înfundat, știu. O să facem și... cum se numește? Oh my god, nu.
Ne-am uitat. Gata, ne punem aici. Ok, stabilim aici. Ok. Oh my god, nu lag. Urăsc. Deci mă scuzați, am lag. Am un lag la mapa asta. Fuck. Da. Hai să punem patul, că avem nevoie de pat. Ca să prima dată o să fie... Bă, stai. Mă duc pe un teren întins. Că vreau să fie ca... Uite acolo. Uite acolo, băi. Băi. Vreau să fie... Să am un bunker. Bunker. Da, cum se zice. Să fie aici jos. Oh my god. Ce? Să-l fac aici. O să vedeți cum. Dar întâi facem aici așa. Hai să mai povestim, că n-am ce să fac. Am venit de la școală și m-am gândit să filmez ceva și așa. N-am mai postat pentru că sunt foarte răcii, fraților. Și sâmbătă am avut vocea așa de urâtă, de n-am putut să filmez și m-a enervat. Da, acum am vocea mai puțin mai perfectă și pot să filmez la dispoziție, chiar pot. Și nu știu dacă pun mai multe episoade astăzi, că trebuie să fac și temele, știți cum, că și voi sunteți la școală, dar normal. Bă, fraților, astăzi o să apară un episod pe calculator, sper să pot să fac un episod pe calculator. O să filmez cu telefonul, o să pun telefonul în fața calculatorului și o să apară un episod de Agario. Oh my god, ce urât a sunat asta. Agario. Uite, mă, cărbune. Și sper. Bă, fraților, și cam atât cu acest episod. Ne întâlnim mâine. Pa!